Bună dimineața! Ce față o adormită am! Sunt în mașină cu Marisa și Ariana. Astăzi este prima zi de grădini ale Marisa! Este adormită. S-a culcat destul de târziu aseară pentru că, na, credea că e încă vacanță, dar nu! Și acum de dimineață s-a trezit destul de greu, dar e prima zi. Hai, faceți cu mâna! Ariana e entuziasmată, Marisa era și ea entuziasmată, dar astăzi e obosită. Faci cu mâna la oameni. Nu? Ești obosită, așa. Bine, ne auzim mai târziu. Pa! Hei, am revenit. Din păcate astăzi doar o oră am stat la grădii, pentru că așa e aici acomodarea. Cu acomodarea se stă doar în prima zi o oră, a doua zi 2, a treia zi 3 și timp de o săptămână să am câte o oră în plus. E bine, la Marisa i-a plăcut foarte mult, dar e tristă pentru că trebuie să plece. Așa-i, mami? Ai mai fi vrut să stai? Ai mai fi vrut să stea cu Ariana, dar dacă așa sunt procedurile, le respectăm. Încercăm de mâine, voi încerca de mâine să o las mai mult, să o las toată ziua, voi aștepta în mașină. Să sperăm că mâine va fi mai bine și va putea să stea mai mult. Ce să facem? Pa! Hello! A doua zi de grădii! Suntem mai entuziasmate astăzi! Hei! Bună! Ești fericită, mami? Mergem la grădii astăzi. Astăzi suntem mai vesele și suntem mai entuziasmate și sperăm să stăm toată ziua. Până la 12, adică... Pa! Pa! Hei, am revenit! Am lăsat-o pe Marisa la grădii, după cum puteți vedea sunt singură în mașină. Yay! Merg acasă să fac party cu Radu. Bun. Am lăsat-o pe Marisa la grădii până la 12. În mod normal ar trebui să o las 2 ore astăzi și apoi să o iau acasă, dar a plâns ieri. Îi place foarte mult la grădii. Cred că e primul copil care plânge că este luat de la grădii. De fapt nu, e al doilea, la fel a fost și Ariana. Și astăzi încercăm varianta de a o lăsa până la 12. Bineînțeles fără mine, ca să nu stau acolo 4 ore, doar așa iurea. Inițial era vorba că rămân în mașină, dar stau aproape de grădiniță și merg acasă. Țineți-ne pumnii să fie totul ok. Ne auzim! Pa! Ți-a plăcut la grădii, mami? Da! Te-ai distrat? Da! Bravo! Tu te-ai distrat? Da! Și am avut grijă. Ai avut grijă de Marisa? Da! Bravo! Mai mergi și mâine? Da! Toată săptămâna, așa-i? Eu am pus! Ai plâns un pic, da? Nu-i nimic, că ți-a trecut. Te-ai lovit un pic la căpuț. Că a fost Da? prea multă călășie. A fost prea multă gălăgie? Că a fost călășie, tot un pic prin cap și s-a lupit. Da? Prea entuziasmată, așa e, de la jocuri. Na, hai să mergem acasă la tati! Mergem la tati! Spuneți pa! Pa! Hello! E a treia zi de grădii și e puțin diferită față de celelalte două. Astăzi fetele merg cu scuterul la grădii pentru că ni s-a stricat mașina și pentru că fetele trebuie duse la grădii și ultima dată când le-am dus pe fete pe jos la grădii a fost foarte greu, mi-a fost foarte greu să merg cu amândouă pe jos. Marisa vrea doar în brațe. De data asta le duce Radu pe rând cu scuterul. Da. Pentru cei care nu știați, Radu are scuter și e electric. E fain, nici nu-l auzi. Te îmbracă mama imediat. Și da, fetele merg astăzi cu scuterul. Ariana a plecat deja. Pe Marisa acum am trezit-o abia. O îmbrac și o pregătesc să o ducă și pe ea. Partea urâtă e că plouă și e rece afară și... Da, dar fetele sunt entuziasmate, cel puțin Ariana. E super entuziasmată că ea merge cu scuterul, mai mult decât doar un pic prin sat.
Marisa e mai mult obosită, dar și tu te bucură, așa că mergi cu scuterul. Da, și ea se bucură că merge cu scuterul. Bun, urați-ne noroc și... ce să zic, o zi faină să aveți. Cămănuță ți pe față. Tati te ține de pe tine. Hai. Hello, am revenit. E bine, după cum puteți vedea, sunt în mașină. Dimineața, după cum am zis, fetele au fost duse cu scuterul la grădii de Radu, pentru că mașina mea a fost stricată. Mașina lui Radu a fost stricată. Nu mai porneam, dar s-a reparat. Am un soț super, super fain, care repară orice și tot. Am un soț super inteligent și de nădejde. Așa că acum am venit după fete cu mașina. Este a treia zi de grădii pentru Marisa. Sunt curioasă cum a fost. A fost toată ziua. Bine, de la 8:30 până acum la 12. Sunt foarte curioasă cum a fost, cum s-a descurcat. Dar cred că a fost ok. Pentru că nu am fost sunată de la grădii. Și cred că a fost ok. Ei, ca să vezi cum așteptau fetele aici. Au văzut fetele mașina și m-au așteptat aici. Cred că dezamăgite că am venit cu mașina și nu cu scuterul, dar plouă și e rece. Cum a fost astăzi? V-a plăcut la grădii? Ai venit la grădii. Și ți-a plăcut? Da, am jucat. Te-ai jucat? Bravo! Mergem acasă? Hai să mergem. Ia, Goguțe, v-a plăcut azi cu scuterul la grădiniță? Da, Uite, ce v-a plăcut cel mai mult? am scuterul. Scuterul? Ce ți-a plăcut cu scuterul? Ia zi, ce ți-a plăcut? Ce ți-a plăcut dimineața când ai mers cu scuterul la grădiniță? Mi-a fost foarte frumos. Păi, dar ce ți-a plăcut? Nu ți-a fost frică? Azi dimineața a plouat de numai când am mers. Ploua tare, tare, tare. Zi. Păi, mi-a plăcut cu scuter că a fost foarte repede. Repede, mai repede decât cu mașina? Mai repede cu scuterul decât cu mașina? Ce-au zis colegii când te-au văzut că tu ai venit cu scuterul la grădiniță? Păi, noi am venit la un coleg și la seara, când la colegul meu m-am făia să stai acolo și ea să le făia să le arăt cum mergi cu scuterul. Vroiai să te vadă cum mergi cu scuterul? Nu, Au zis colegii că vor să meargă și ei. nu. Nu au zis? Că nu că e a nostru și colegii n-au voie. Da, dar nu au întrebat dacă nu poți să-i duc și pe ei. Hm? Nu. Nu? Ia zi tu, piticuță. Ție ți-a plăcut? Da, Nu ți-a fost frig la năsuc? da. Ți-a fost frig la năsuc? Dar am avut fulai de oameni mari. Ai avut fular de oameni mari unde? Pe un anut. Pe gât și pe nas și pe ochi. Da. Ia zi, tu cu unde ai avut fular? Tu unde ai avut fularul? Cut. Mama. Pe nas? Și cum ai stat cu căpșorul când a mers? Așa, gâdi, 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 jos, jos, jos de tot? Da. Sura. Fucăciulă? Și ai avut și cască? Îți place casca? Amos. Unde a fost casca? Unde ai pus casca? Aici. Unde aici? Mai vrei să mergeți cu scuterul la grădiniță? Da. Când? Mâine.
Mâine vrei să mergi tot cu scuterul la grădiniță? Nu-i frig, nu-i prea frig, tati, e iarnă, e februarie. Februarie și afară, uite, plouă, uite ce urât e afară. Plouă, suflă vânt, uite. Vrei tu să mergi pe vânt de asta și pe vreme de asta cu scuterul? Da. Mi-e place mai frumos. Mama! E mai frumos? Dar cu mașina nu-i mai bine că e cald. De ce? Ție-ți place cu mașina? Cu ce îți place? Cu mașina sau cu scuterul? Tati! Cu tati? Cu tati cu scuterul? Bravo! Hello! Bună dimineața! Sunt la volan, ceea ce înseamnă că nu o să mă uit cu ochii în telefon, ca să fiu atentă la drum. Este a 4-a zi de grădiniță pentru Marisa. Am uitat să filmez dimineață când am dus-o, mă rog, când le-am dus pe fete, ca să vedeți cum sunt, dacă sunt entuziasmate sau nu. Trezirea a fost mai grea un pic, pentru că s-au culcat destul de târziu fetele, dar a fost ok. Sunt încântate și în special Marisa e încântată de grădii, îi place, s-a acomodat deja, lucru care nu mă speriam că n-ar fi așa. Deja de a doua zi a stat până la 11, a treia zi de fapt a stat zi întreagă până la 12 cât stă ea. E super ok. Astăzi o las iarăși până la ora 12 și sperăm să fie totul ok și să nu fiu sunată să merg mai repede după ea. Suntem ok. Și da, după cum puteți vedea, sunt cu mașina, deci funcționează, merge, e ok. Astăzi e o zi mai bună. Și ieri a fost o zi bună, atât că a plouat și fetele au mers cu scuterul și a fost un pic rece, dar suntem bine. Te distrezi, mami? Wow! Hallo! Îți place? Darf auch nicht fotografiert werden. Nur die eigenen Kinder, ne? Ia zice, ce ați făcut voi astăzi la grădiniță? Am fost în pădure. În pădurea cu alune? Tu? Unde ai fost? Ai fost în pădure și tu? Ești obosită? Zi, la tati, ce ai făcut azi la grădini? Și unde ai fost? Ai fost în pădure? Ai fost fericit acolo? Ți-a plăcut? Și ce ați făcut în pădure? Făcut în pădure? Am surcat, am luat un păș, că este pentru Marisa mai micuță. Ea e un pic mai micuță, sunt mai mare. Da, și eu nu am adunat alune, mă colesc și noi am fost cu mis la multe crais și stasele tot fac. Și nu ascultă de sata și de mare ori se spună. Și tu, Goguța? Marițuca? Obosită? A fost greu la pădure. Dar ia zi, la tati, ce ai mai făcut? Unde erai când a venit mami? Și ce făceai? Ai venit acasă, da? Și unde erai când a venit mami? Mami te-a dus acasă, da. Se juca cu lingura în noroi, în nisip, cu apă, în noroi, de fapt. Că... Ai Cu gătit? lingura. Ai făcut păpică? Lua noroi din Am făcut cu lingura, ce, supă. mami? Stai, lasă pe Marisu ca să ne zică. Ai făcut supă? Ce supă ai făcut? De tăiței. Nu din pietricele. Nu de pietricele. Și avem și poză făcută la Marisuca, așa plină de noroi pe mâini. Și ce ai pe obrăzor? Mizerie? Nu, Ești cam neagră. Ai, ești murdară. Nu-i nimic. Ai păpat și supică făcută de-a ta? Da, și-a fost bună. Mai ți-e foame acum, mergem să păpăm. Ești curată că te-ai spălat de la grădină. Hello, Neața! Iată ultima zi de grădini.
din săptămâna asta, evident. Și fetele... Ce faci, mami? Îți place la grădi? Aștept să mergi. Și tu? Da, după cum vedeți, fetele sunt entuziasmate de grădi, le place. Și chiar a fost super, super ok săptămâna asta. Da, spuneți pa și ne vedem mai târziu. Delicioasă. Ce ai în guriță? Și cum mănânci tu cărnița? Așa, cu mânuța, clar. Și Ariana? Tu cum mănânci cărnița? Eu am morcov și eu mănânc cu fufulița. Așa, haide. Și tu cum mănânci? Tu mănânci cu mânuța și cartofei și morcovei, așa-i? Așa, și bagi tot în guriță. Arată-mi cum mănânci tu cu mâna. Arată din mânuțele. Așa, să vedem cum fac tu cu mânuțele tale. Wow! Dar Miam, pe miam. mine. Eu mănânc așa. Și iau așa. Cred că și el să vrea să vadă ce fain e de afară. Nu ce epic că am fost acolo. Dar ce fain ninge, wow! Ce super tare! O zi perfectă de mers cu scuterul. Da. Lasă ca să mergi cu mașina. Ce fain e așa, de sus.